Mă, Ignace! Aud, bă, frace! Bună seara și bine v-am regăsit la mine pe canal. Am ținut în mod special, absolut special, să încep așa, tocmai pentru că astăzi, 20 decembrie, este seara de Ignat, o seară care mie mi trezește amintiri plăcute din copilăria mea. Și pentru că astăzi vreau să vorbesc foarte mult despre partea de tradiții, foarte mult. Vreau să vorbesc despre tradiții și ce înseamnă pentru mine cel puțin tradițiile și cam la ce concluzie am ajuns eu referitoare la aceste tradiții. Și anume, consider eu, personal, pe persoană fizică, că toate tradițiile astea de fapt sunt niște amintiri în care este vorba despre anumite momente din viața noastră, despre familie, despre prieteni, despre anumite scene, momente și așa mai departe care ni s-au petrecut în trecut și care ne fac să ne amintim cu drag de tradițiile din preajma Crăciunului, Paștelui și alte sărbători ce vor mai fi peste ani. Și atunci, partea asta de sărbători de iarnă, la noi începea așa ca un fel de calendar de advent, dacă vă puteți da seama, dar începea așa cu un calendar de 5 zile. În data de 20 era Ignatul, iar la noi, într-o anumită parte a Banatului, și anume pe Valea Bistrei, se merge în colindă, într-o poezie de Ignat. Poezie care sună foarte așa ciudat la urechi, de câte ori am spus-o cuiva, oamenii nu înțeleg nimic ce spun, parcă vorbesc într-o altă limbă, dar pentru noi, cel puțin, era foarte interesant. O să vă spun și vouă poezia, dacă vreți să auziți așa, să vedeți cam cum sună ceva altfel. Și ne plăcea foarte tare, tocmai pentru că era un dialog între copil și stăpânul casei, care îți răspundea dacă vroia, dacă nu vroia, bine, nu îți răspundea, logic. Și mergeam cu o prietenă ce aveam în copilărie, mergeam în colindatul ăsta în Ignat, așa spuneam, mergeam la Ignat, plecam undeva pe la ora 4:30 ca să fie lumină și să putem să cuprindem cât mai multe case, să nu închidă oamenii porțile, că se îmbăzna foarte repede, se întuneca și atunci, ca să prindem cât mai multe porți deschise, plecam logic de vreme. Și poezia sună așa, în felul următor, v-am spus, este vorba despre un dialog între copil și stăpânul casei și anume, tu te duceai frumos la poartă, deschideai poarta și strigai: "Mă, Ignace!" Iar omul, dacă vrea să intre în dialog cu tine, spune: "Aud, bă, frace!" Și atunci tu începeai să-l întrebi: "Ghiși-mișișei 1!" Iar el trebuia să-ți răspundă: "Unui Dumnezeu în șeri." "Ghiși-mișișei 2! 2 ochi bine vege omul cu ei." "Ghiși-mișișei 3! 3 ghenji ce la o mână bine face omul cruce cu ele." "Ghiși-mișișei 4! 4 roți la car bine merg." "Ghiși-mișișei 5! 5 ghenji ce la o mână bine lucră omul cu ele." "Ghiși-mișișei 6! 6 găuri la fluier bine merg." "Ghiși-mișișei 7! 7 fece într-o casă multă sărășie lasă." "Ghiși-mișișei 8! 8 boi scot carul ginoroi." "Ghiși-mișișei 9! 9 năsturei samei, nu satei." "Ghiși-mișișei 10! Da, și iubitul și pleznește." Asta era poezia. Nu știu dacă ați înțeles mare lucru din ea, pentru mine reprezintă așa o chestie foarte faină, pentru că mi-amintește de perioada respectivă, parcă așa, spunând poezia, am avut așa multe pleciuri și porți deschise și închise și intrate în furți la oameni și strigați și, bine, tot fel de chestii. Și după ce se întâmpla acest dialog minunat, în care probabil că voi nu înțelegeți nimic, primeam un bănuț și noi eram așa de fericite, Dumnezeule, că încercam să colindăm toată casa, tot satul, ca să facem cât mai multe case și cât mai mulți bănuți, ca să putem să îi împărțim la sfârșit de zi. După care, asta era primul calendar de advent, adică, prima zi din calendarul nostru de advent, în ghilimele, după care venea ziua de 23, în data de 23, pe, cred că toată Valea Bistrei și undeva, cred că și pe aici, prin zonă, cumva, se obișnuia să se facă focuri din astea de tabără, focuri mari, în care uneori se ducea chiar și muzică populară, unde venea foarte multă lume, inclusiv persoanele care veneau din
străinătate, oameni care lucrau în Timișoara, că în general cam multă lume pleacă în orașele mari, cel mai aproape oraș mare de noi este Timișoara și se întorceau cu toții acasă, era așa multă lume, fericire, veselie, figuri, că de figuri au fost întotdeauna și schițe și impresii din astea. Na, și nouă ne plăcea așa de tare, Dumnezeule, stăteam la foc, la focurile alea, de multe ori se făceau aproape de casa noastră, de casa mea și era foarte fain că mă lăsa și pe mine bunica mea, pentru că în general bunica mea pe mine nu mă lăsa niciunde, pentru că era super panicată să nu se întâmple ceva așa, chestii din astea și zicea: Simonă, bagă cerogol, eu dacă tu nu mă stai să mă asculti, eu ce trimit la mumătașul numai ce primesc. Cam așa era și eu trebuia să o ascult pe ea, că nu mă mai primea. Mă rog, și aveam noroc că de focul mă lăsa și pe mine să stau și dimineața urma o nouă etapă și anume mergeam în pizzărăi. În pizzărăi cred că e cumva, termenul ăsta e cunoscut, cred că peste tot în țară, sau cel puțin în zona noastră e foarte cunoscut. Mergeam noi copii, aveam câte o sacoșă la sub braț, iarăși din poartă în poartă și strigam în felul următor: Pizzărăi! Pizzărăi! Oamenșur! Oamenșur! Că azi-i ziua de ajun! Cu mei, cu purșei, cur copiii după ei! Oamenșur! Oamenșur! Cam asta era melodia, cântecelul pe care îl cântam. Oamenii veneau și ne dădeau tot felul de bucate. Diverse, eugenii, biscuiți, mă rog, biscuiți, bombonele, cronțănele, colăcei, asta îmi plăcea cel mai tare pentru că făceau babele, mă rog, bătrânele, babele, că așa le spuneam, făceau babele niște colăcei din aia micuți, așa micuți, niște pictuți, mamă ce bune erau alea, Dumnezeu, de multe ori se întâmpla, așa se întâmpla, că probabil ele se pregăteau de Crăciun și le dădeau calde. Deci nu există, nu știu, nu știu dacă vă dați seama, am așa mirosul, jur, îl simt așa în nas, Dumnezeule, mirosea așa fain, cum se numește de crește, e acum scumpă, nu știu, se pune în pâine ca să crească pâinea. În fine, nu știu cum se numește, am un lapsus acum, drojdie așa, mi se șoptește în cască că e bărbatul meu aici lângă mine. Nu de altă, dar mi s-a stins telefonul și am încercat să fac video ăsta, cred că de 4 ore am șters să-l ia naiba, că eu acum am o grămadă de lucruri peste cap, pe cap, în fine și neavă și am tot felul de lapsusuri, nu mai gândesc cum trebuie. În fine, deci mirosea incredibil de fain. Na, și primeam pe lângă asta nuci, că asta știu că bunica mea era nebunită să-i aduc, mama, adu mulce nuci ca să-ți facă mama o plășintă cu nucă. Bunica mea avea o rețetă de prăjitură, nu știu dacă nu cumva se numește Nadia, nu știu, nu, Nadia mi se pare cu foilica. În fine, băi, avea o prăjitură cu un blat simplu, deci nu pot să-mi dau seama ce e așa mare filozofie, un blat simplu, un rând de dulceață și nucă peste. Bă, nu reuși niciuna din femeile din familie să o face, bă, nu iasă, deci ce făcea special, știu că asta era prăjitura ei, prăjitura casei cumva și toată lumea care venea la noi, mă rog, familia vreau să zic, abia așteptam să mâncăm prăjitura respectivă pentru că ne plăcea foarte tare. Culmea, ce rețetă, ce punea, cred că de fapt asta era, punea suflet în ea și de asta ieșea prăjitura într-un asemenea fel, că nouă nu ne iasă, nu știu ce se întâmplă, dar nu ne iasă. Bun, și ne mai dădea cucuruz, mă rog, porumb. Bă, și dădea coceanul cu tot, un șciulece de cucuruz, cam așa era, făcut uleu cu tot. Și era greu pentru că noi eram mici, mama mea, și că eram clasele alea, mi-amintesc că se întâmpla bunica mea să stea în drum, venea așa până la drumul mare, ca așa spune. Băi, și deci ca să vezi minte de un bolnav, o chemam să vină să-mi ia plasa, sacoșa plină și să-mi dea alta ca să mă mai duc. Și zicea, mamă, lasă că ți-o îngheța mânuțălii, mamă, lasă, vină acasă, nu vei ce duce. Nu, vroiam să cuprind tot sacul dacă se putea și alergam de nebună pe hăle uliți ca să fac cât mai mult, pentru că ne întâlneam copii între noi și na, tu trebuia să ai plasa mai mare, îți dai seama, și te uitai așa cumva cu coada ochiului cam cât are plasa, e umflată, nu e umflată. De multe ori mă mai și rodam că a venit bunica mea și a mai dat una, m-am mai dus să umplu unul ca să vezi ce.
Minte de copil, mătușo mie nu m-ați dat, că ne îmbulzeam toți copiii, săream acolo toți și mătușo mie nu m-ai dat, în fine. Primeam și eu, bineînțeles, tot felul de napolitane, de chestii, dar cucuruz, aduceam mult cucuruz acasă și ziceam, iar ți-o da cucuruz, să umblu plasă de cucuruz, asta e năroada asta. În fine. După care venea seara de 24, da, așa am rămas, la seara de 24, când mergeam, bineînțeles, în colindă. În colindă aici erau și bune, erau și rele, să vă spun așa, pe dreaptă, aia bună era fain, că duceai când ai luai și tu un leu. Dar partea nasoală era că pe lângă faptul că mergeai prin frig, pentru că, vă dați seama, înainte era și zăpadă, mergeam naiba prin zăpadă, vai de capul nostru era. Îngheța mâna, sufletul și inima din mine și te duceai la câte o poartă și când ai o colindă întreagă, că doar nu puteai spui alo, primiți cu colinda, nu, intrai, dacă găseai poarta deschisă, intrai și cântai toată colinda și omul din casă nu ieșea. Și tu stăteai după ce erai congelat și vrei să intri undeva la căldură măcar 2 minute, deci simțeai că-ți cad degetele așa, era, știi, toată zona asta, gurii, cumva, așa cu bărbie, cu tot, era, mamă, țapănă așa, nu mai puteai să miști, simțeai că nu mai ai grimasă, așa, stai sloi. Și nu ne dădea niciun ban și am mai cântat și de pomană, așa, pe ochi frumoși, cum se spune. Și să le fie rușine dacă au stat și au ascultat colinda, cum am cântat-o noi, cum am putut și noi, vă dați seama, că aveam și colinde, colinde din astea. Bă, ăștia-s bogați, le cântăm orice veste minunată. Dacă era o babă surdă, nu prea auzea ea și oricum falsa în continuu la biserică, știi, cântai ce? O stea sus lăsare, ca o taină mare, dă-i repede rapidă. Dacă se mai întâmpla uneori, erau momente din alea că, vai, ce frumos ați cântare mea, puteți cânta una. Când era că să mai cântăm una, era clar că ne dă un ban în plus și ca să faci un ban în plus, ce cântai 3 păstori. Așa parcă era chestia. Dar știu că orice veste minunată era cumva cu o colindă grea pe care trebuia să era și mult de lălăit acolo. Și noi când începem așa, te-am să răsare, ca o taină mare, țac, ai făcut și cam asta o la bară și ai plecat, te duceai acasă și îl împărțeai. Dacă îl dură, n-am să niciodată sentimentul ăla, de obicei la mine acasă se împărțeau banii. Pentru că la mine acasă, nu știu, am avut tot timpul impresia că este cald, e bine, aveam șpoiertul acolo, aveam tot timpul niște ciorapi, ștranți din aia lungi, așa, ciorapi cu kilot, care erau la uscat, că erau veșnic, eram udă din cap până în picioare, că era zăpadă la săriu și eram congelată tot timpul și bunica mea săraca avea așa schimburi care se perpetuau la mine pe corpuleț. Deci trebuia în continuu să am ceva la uscat. Și știu că aveam acolo un fotoliu mare și acolo ne puneam așa și pe jos. Ne puneam jos lângă fotoliu și împărțeam banii și avea așa, puneam grămezi de 50.000, așa e. Pe vremea mea, long time ago, primeam 50.000 la o tură, îți dai seama? Puneam banii așa, selectam pe tot și împărțeam unul mie, unul ție. Și era așa de fain sentimentul ăla, sentiment pe care copiii probabil că din ziua de astăzi nu-l trăiesc și cred că nici nu-l vor trăi, pentru că eu pare că așa, de ce mai spun la Lea, să ducă în colindă, ea mută-lană, nu răspunde, nu zice nimic, tocmai ca să, nu, că e rușine. La noi nu era rușine când era vorba de loz, fii cu minte, nu era nicio rușine. Da, și mă scuzați, eu acum așa vorbesc foarte liber și natural, exact cum vorbesc eu, deci vorbesc, de obicei vorbesc la mișto eu, așa că așa sunt eu, în fine, miștocan. Bun, și împărțeam banii ăștia, era foarte fain, asta era în seara de 24, când erau colindele, dimineața vedeam și o bradu. Eu asta mi-amintesc, că sunt primele amintiri cu bradul pe care îl aveam. Noi nu era brad, îl ții în casă lângă tine să-l vezi tot timpul. Era o chestie wow! Era în casa de năince. Deci, voi nu știți ce înseamnă casa de năince, vă spun eu ce înseamnă casa de năince. Este o casă, o cameră, ca așa spuneam, casa, dar mă rog, este o cameră, sobă, că mai se spune la noi în zonă și sobă în loc de cameră, în partea din fața casei, adică e geamul care dă în stradă și casa de înainte se ținea bradul, tocmai pentru că era rece, acolo era așa un fel de, nu știu, deci intrai într-un fel de seif, trebuia să intri descult, nu intrai încălțat, nu intrai oricum, mai era cumva casa sub cheie ținută, camera sub cheie ținută, nu intrai ca așa vrei tu, era cobor mare, persant, o perete, răpirea din serai, o aveai frumos, o
cuvertură din asta așa moale și pufoasă de fac, făcut totul brici așa, și acolo mi erau inclusiv păpușile mele, că păpușile mele unde stăteau? În casa dinainte, nu cum are acum, cum au toți copiii, au jucării așa la discreție, nu, acolo erau frumos puse, nu atingeai nicio păpușă, cădeai, erau păpuși, nu trebuia să le joci cu ele, păpușile nu se joacă cu ele. Mă rog, nu se joacă cu ele, să ține ca să le vezi. Bun. Și vedeam Bradul acolo. Bradul era foarte frumos împodobit, desigur, după un designer și era ultima modă de la Milano, habar n-am, aveam saloane în el. Știți? Saloane, bomboane de pom. Și ciocolată africana sau poiana, cam asta era, nu era Milka sau mai știu ce ciocolată. Dar era foarte fain pentru că îl puneai tot timpul în fața geamului, Bradul, da? Ca să se vadă din stradă, pentru că tu rulou în timpul perioadei de Crăciun îl țineai deschis ca să ți se vadă Bradul, să vadă că nu ești ultimul lipimuc, ai și tu Brad în casă, frumos cu ciocolată în el și ciocolatele erau puse la geam ca să se vadă în stradă. Deci tu când intrai, eu cel puțin, ca să vă faceți așa o idee, deci Bradul tot timpul, ușa era vis-a-vis de geam, da? Deci eu când intram pe ușă, când deschideam așa, ușa o deschideam pe partea dreaptă, Bradul meu era practic așa mai mult goluț în ce-l vedeam eu. Afară ziceai că e full option. Era super împodobit. Era mișto, da, era mișto. Și nu știu dacă acolo găseam un cadou, nu mi-am amintesc, foarte vag, am câteva amintiri, așa, flash-uri cumva, cu Bradul, că era foarte frig acolo în cameră și nu puteam să stau prea mult. Probabil că n-am, mă duceau și pe mine era mică să-mi iau cadou de la Moș Crăciun, nu știu ce vedea, nu știu cum intra el acolo, habar am cum intra în casa, chiar am cuiată, deci dacă să mă gândesc și nici geamul era spart dimineața, deci nu știu cum, dar n-am Moș Crăciun poate să intre și să lase cadourile sub brad. Și bineînțeles că eram fericită, încântată, ca orice copil de cadouri. Stați că am amorțit, că știți, eu sunt puțin bătrână și nu mai pot să stau pe picior. Stați mă un pic să mă mut, nu mai pot, am amorțit. Să facem numai puțină pauză, vă rog frumos. Viața mea, vloguri între mie și eu mi-s moartă. Vă rog, mă scuzați. Bun, după dimineața de 25 decembrie, adică în ziua de Crăciun, mă trimitea bunica mea cu pomană. Cu pomană înseamnă așa, într-o sacoșică, un coș. Coșul de obicei știu că le aveam de Paști, dar cred că plas aveam, sincer vă spun. Plas. Sacoșul din aia de cadouri, probabil de carton, nu știu, nu mi-amintesc exact. Mă trimitea, pomana însemna așa, să dai la vecini, neamuri, rude, apropiate, îndepărtate, unde te trimitea bossul, adică alias bunica, că tot timpul am avut o bunică din asta, te duci la cutare. Și era un colăcel, un cârnaț și o lumânare. Așa era, așa mă duceam, nu comentam, mă duceam la vecinul, de exemplu, vecinul îmi dădea, vecina că erau femei, îmi dădea la schimb colăcel, cârnaț, lumânare plus un bani, îmi dădea și mie un leu. Și toți banii ăștia îi strângeam și îi număram, deci cred că am numărat, probabil că și voi și cred că toți copiii fac chestia asta. Păi număram banii, cred că de 100 de ori, deci la un moment dat bunica mi-a zis, mă mamă, tu crezi că să înmulțesc, mă mamă, dacă e tot numerea, dacă nu ți-am luat din ei și atâta numere la ei. Păi eram așa de fericit că erau banii mei, deci ăștia erau primii mei bani pe care îi câștigam în perioadele respective și abia așteptam să vină perioadele respective. Deci era clar că eu iubeam Crăciunul și tradițiile de Crăciun, pentru că tradițiile era, adică tradiția spune că tu trebuie să-mi dai mie bani, deci era super fain. Și după aceea mă duceam la biserică, mă duceam bunica mea și acolo mai primeam o plasă, că se făceau tot felul de fungi din astea pentru copii, primeam și de acolo o pungă. Mă duceam la mătușa mea tot timpul avea un cadou pentru mine și bani, că era așa o chestie, îmi dea 50.000. Dumnezeule, să-ți dea 50.000, era mare șmecherie. Și eu, într-un an de Crăciun, după Crăciun, văzusem la noi în Caranzele și era un magazin Divertis, toată lumea îl știe, n-ai cum să nu știi pe Maria Cârjan care lucra acolo. Băi, și avea un Tamagotchi. Și mi l-am dorit din tot sufletul meu. Deci din tot sufletul meu. Nu-mi dădea 50.000, stai că acum mi-amintesc. Îmi dădeau 5.000, așa era, 5.000 să-ți dea cineva, erau bani, mulți bani. Și ăsta costa 25.000 de lei. Și eu făcusem într-un Crăciun în anul ăla, am făcut 23.000. Și mai întreau 2000, deci am înnebunit.
pentru că, nu știu, deci m-am rugat toată lumea, nu știu, s-au aliniat toate planetele, maică mea, mătușă, deci nu știu cum am ajuns eu să primesc încă 2000 de lei să fac banii, să-mi cumpăr Tamagotchi. Bă, oameni buni, la Tamagotchi, nu știu, păi era așa, n-am ce, așa ca un fel de lacrimă albă, cu un ecran micuț și cu 4 butoane albastre, mici, mici, mici. Și îl țineai ca pe un soare, nici nu știu ce să zic, Dumnezeu, mi-am dorit din tot sufletul meu, am fost atât de încântată de Tamagotchi ăla și am zis la bunic și am zis, uai, bunii, uite ce am cumpărat un copil. Nu, Doamne, și copil ți-ai cumpărat? Păi e Tamagotchi, cum? Ce nume e ăsta? Tamagotchi, vă dați seama, da. Cum e acum pentru noi, nu știu ce, ultima tehnologie și ultima plasmă cu molecule de nu știu ce chestii, carbon, VSH, CO2, nu știu, în fine, era o chestie să uita așa. Că mamă, ce de la vârsta asta trebuie copii? Păi n-ai tu timp de copii și ai tu grijă de un copil acum, și cum? Zic, mamă, trebuie să dau să mănânce. Eu, bă, tu la noroc, bă, tu dai să mănânce la copii, păi tu n-ai de lucru pe mamă, mâncă tu că nu e că e slabă, vai de capul tău, dai la altul să mănânci. Cam așa înțelegea. Dar era super fain, mie mi-a plăcut. Odată într-un weekend nu mi-amintesc că l-am lăsat acasă și m-am dus la bunica mea la sat și mi-a murit Tamagotchi. Vai, deci am plâns pentru că am crezut că s-o stricat și vă dați seama, dădusem o căruță de bani pentru bugetul meu, o căruță de bani și am zis, vai, o murit, ce mă fac. Norocul că avea în spate, nici nu am știut, avea în spate o chestie, o găurică pe care cu un ac sau cu o scobitoare ceva trebuia să apeși acolo și îl resetai, practic, și o luai de la început, de la zero. Dacă am văzut că e mort, merte, zic, ai Tamagotchi, ce mă fac? În fine, deci eram cu Tamagotchi, cam astea sunt amintirile mele pe care le-am avut în trecut și de care mi-amintesc cu plăcere, tocmai din cauza asta și râd așa de una singură, că știți cum se spune, prostul, nu râde de ce vede, râde de ce își aduce aminte. By the way. Dar sunt amintiri frumoase, sunt amintiri legate de tradițiile care se întâmplau în perioada asta de Crăciun, de pildă, și care cumva sunt mai mult laice pentru mine decât religioase, că nu aveau niciun fel de legătură. Banii nu aveau nicio legătură cu partea religioasă. Îmi doream foarte tare să primesc cadouri, ca orice copil, îmi doream foarte tare să primesc orice. Deci pe vremea acum 150 de ani, orice era bun primit, adică na, nu mă gândeam să primesc, nu știu, cum vrea fiica mea, nu știu ce, papuci care pe papuci se pune și luminează, nu știu unde, n-aveam, cam ce-ți doreai de Crăciun, îmi dorea orice, și africana, că primeam africana cu alune, Dumnezeule. Dar na, eu dacă ar fi fost așa după mine, ar fi preferat poiana, că mie poiana îmi plăcea mai mult decât africana. Și saloane cu cocos înăuntru sau cu jeleu. Mamă, ce bune erau alea, de pe timpuri alea. Le-am dat cu niște îngerași pe ele. Îs și acum, dar nu-s alea, astea-s contrafăcute, zic că nu-s bune. Nu-s bune cum erau alea. Sau mă rog, adică nu probabil, mai mult ca sigur, dacă mâncam africana și îmi plăcea. Vă dați seama că și bomboanele de pom mi se păreau fantastice. Acum, având o ciocolată, ai acces la o ciocolată mult mai de calitate, vă dați seama cum simți saloanele alea, bomboanele de pom, ceva spectaculos. Dar mie îmi plac și alea pentru că nu mi-aduc aminte de vremuri apuse. Așa că, din punctul meu de vedere și concluzia, ca să tragem și concluziile, că așa se face într-o discuție, să tragi la sfârșit, la final niște concluzii, propun așa: ca fiecare tradiție a voastră, a noastră, a tuturor, a mea, a ta și așa mai departe să nu se piardă, cred că ar trebui povestite copiilor și nu doar povestite, să le și impunem să facă, mă rog, mult spus, dar dacă noi le povestim și le povestim cu plăcere și spunem, uite mamă, eu făceam așa, hai să facem și acum, și așa mai departe, cred că cu aceste tradiții cumva vor dăinui pe vecie, cum sună asta. Vor fi multă vreme de acum încolo. Dacă noi ne oprim și doar ne le amintim noi așa în gât, cu 20 de ani făceam și nu știu ce. Nu, eu de exemplu pe Leia, pe vremea când nu era pandemie,
În fiecare an am ținut morțiși ca să ajung la focuri. Dimineața de pizzărăie îi spuneam, hai să zici poezia asta, dacă tu nu zici poezia asta, eu îți spun ție. Am încercat și chestia cu Ignatul, dar ghi și mi și 1 și 2, Dumnezeu în șieri și 2 ochi, nu reușește să spună neam așa ceva. Da, pentru că fata nu e învățată, noi nu mai vorbim în dialect aici în casă, n-am cu cine să vorbesc în dialect, mai vorbesc cu maică-mea așa puțin, dar parcă deja te dezobișnuiești să mai vorbești țărănește și, mă rog, în termeni populari, termeni pe care eu, nu știu, eu una iubesc și mie îmi plac și n-am nicio problemă să aud pe cineva că vorbește țărănește, din contră, îmi face o deosebită plăcere. De asta de multe ori noaptea când mă apucă pe mine, că eu nu știu când naiba dorm, dar mă mai apucă și citesc poezii în Rai Bănățean. Mie îmi plac foarte tare, îmi place să le aud, dar îmi place să le și citesc, să le intonez eu singură așa cum îmi doresc eu. Bun, nu vreau să vă mai rețin și să vă țin din lucru, că fiecare acum e agitație, mergeți după cadouri, scrieți scrisori lui Moș Crăciun, apropo, trebuie să scriu și o scrisoare lui Moș Crăciun. Alo, fiică mea, că fiică mea nu știe să scrie, trebuie să o scriu eu. Așa? Vreau să vă urez toate cele bune în cazul în care nu ne mai vedem, pentru că eu sper în astea 2 zile trebuie să termin toate pomenile, dar sper să ne reauzim cu bine într-un nou video, să vă placă ceea ce vedeți aici. Vă mulțumesc pentru mesajele pe care mi le trimiteți și, în general, tot ce îmi spuneți frumos vis-a-vis de ceea ce fac eu, atât că mă bucură, dar cumva îmi dă și curajul să continui și să merg mai departe pe partea asta. Așadar, în continuare vă aștept mesajele, comentariile, puteți lăsa și aici în secțiunea de comentarii. Știu că sunteți o persoană, o parte din voi care nu știți să lăsați comentarii aici, că nici eu nu știu cum funcționează foarte bine YouTube-ul. Deci și mie mi-e mai ușor, într-adevăr, să scriu un mesaj pe, nu știu, WhatsApp, pe Facebook, pe Instagram, că da, am și Instagram, o să las undeva, dacă vreți voi acolo să mă căutați. Ideea e că eu pe Instagram încă nu sunt chiar așa, deodată, cum s-ar spune, că nu mă pricep așa de bine, mult mai la îndemână din Facebook-ul și dacă am ceva pe Facebook să scriu mai repede, pentru că pe Facebook am paginile și comenzile și așa mai departe și atunci mi-e puțin mai ușor cu Facebook-ul decât cu Instagram. Sper din suflet anul ăsta că, uite, dacă e așa, să vorbim despre ce vrei, ce-ți dorești de la anul care vine, sper din suflet să învăț mai bine cu Instagram-ul și să meargă bine, că nu mă pricep, nu mă pricep, că dacă nu mă pricep, asta este. Dar sunt pe Facebook și acolo sunt destul de activă, v-am spus, pentru că acolo și paginile cu comenzi. Și atunci să ne revedem cu bine într-un nou video, indiferent că este până în Crăciun, după Crăciun sau când o va fi. Dacă vă place, să nu uitați să vă și abonați la canalul meu, ca să văd că e bine ceea ce fac eu. Sper să vă placă ceea ce propun eu și discuțiile pe care le am aici cu voi și să mă urmăriți în continuare. Vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră și pentru hate-ul, că mai vine și câte un hate la urțel, dar asta este ce să faci. Să ne revedem cu bine, v-am pupat și să fim sănătoși!